Continuăm jurnalul. România poate produce mâncare pentru 50 de milioane de oameni. Se laudă prin campanii electorale sau prin intervenții televizate tot felul de neaveniți, dar cu fotolii de conducere asigurate veșnic. Când coboară la nivelul tarabelor sau al rafturilor din marile magazine, muritorul constată că susține cu banii săi agricultura altor țări. Este oficial, de exemplu, la fructe și legume asigurăm consumul doar pentru cel mult 50% din populație. În rest, trăiască importul și comisioanele uriașe. Și totul se întâmplă în condițiile în care fermierii români își lasă recoltele să putrezească pe câmp, pentru că nu au unde să le vândă. Gazetarul Cătălin Lența și-a ales pentru analiza de astăzi statistica dezastroasă, care ne spune exact unde ne aflăm. Nu suntem în stare să producem atâta mâncare cât ne-ar trebui să ne hrănim toți în România, demonstrează datele oficiale. Iată un singur exemplu în cazul legumelor și fructelor. În primul an de pandemie, adică 2020, producția internă a asigurat între 27 și 62% din nevoi. Și haideți să vedem cu ce ne lăudăm. În cazul leguminoaselor, cartofilor și legumelor proaspete, mai bine de 40% din cantități au fost, anul trecut, asigurate din import sau scoase din rezerve. E adevărat și că pandemia a dus, în unele cazuri, la scăderea ale producțiilor și de peste 40%. La fructe, depindem de comerț intracomunitar și importuri în proporție de circa 62%. Să spunem însă, pentru a fi corecți, că mare parte dintre importuri sunt fructele exotice. Așa că ultimul studiu realizat de Institutul Național de Statistică, care analizează sursele de aprovizionare cu alimente de bază ale României, arată că în primul an de pandemie am continuat să mâncăm mai mult din import. La unele categorii am fost salvați de stocuri și au existat și câteva produse pentru care au crescut brusc exporturile, dar cantitățile sunt mici, prea mici. Și acum să începem să discutăm pe categorii de produse. În cazul leguminoaselor boabe, producția a scăzut cu 48%, adică mai exact cu 105.000 de tone față de anul precedent, până la 122.000 de tone. Practic, din resursele totale de 206.000 tone, doar ceva mai puțin de 60% au venit din plan intern. Diferența a fost asigurată din importuri și de stocul inițial, care a crescut față de anul precedent. Disponibile pentru consumul nostru au fost doar 69.000 de tone, restul fiind furaje și sămânță. Nici în cazul cartofilor nu prea avem cu ce ne lăuda. În 2020 ne-am asigurat consumul mai mult din stocuri. Practic, din cele 10 milioane de tone, cât a fost nevoie și cât au fost resursele totale, 68% au provenit din stocuri, 27% din producție și 5% din import. Dacă vorbim de legume proaspete, putem observa că a crescut ponderea importurilor. Producția de legume a scăzut cu 3% până la 2,9 milioane de tone, asigurând mai puțin de 60% din nevoile României. Cea mai mare pondere în producția totală de legume în anul 2020 a avut-o varza. Au crescut importurile. Anul trecut, importul de legume și produse din legume a fost de 10 ori mai mare decât exportul. În ceea ce privește necesarul de fructe, contribuția cea mai mare la formarea resurselor totale anul trecut a avut-o producția. Am avut destui struguri și destule prune, dar nu tot suficient pentru cât a cerut piața, așa că din nou am apelat la importuri. Deși este clar cea mai mare pondere în importul total de fructe și produse din fructe, o reprezintă cele meridionale și evident exotice. Cam asta e situația la o analiză destul de rapidă. Nici nu mai are rost să discutăm despre carne, domeniu în care importăm cantități impresionante, sau despre multe alte produse care ar fi putut fi fabricate în plan local. Dar asta nu se prea întâmplă, pentru că încă vindem multă materie primă la prețuri mici și cumpărăm produse la prețuri mari din ce în ce mai mari.